nicăieri, pentru noi să fim Melissa, cum a fost prima ta zi de școală azi? Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog! Noi suntem familia Mateș, Paul, Amza, Sara, Scarlett, Melissa. Și astăzi o să ne întoarcem înapoi în trecut cu câțiva ani. E cu zăpadă! E zăpadă! Melissa! Uitați-vă la geam, e cu zăpadă! E zăpadă! Haideți, facem un om de zăpadă! O reacție de copil când vede zăpadă. De zăpadă! Mamă, cât am așteptat eu acest moment. Așa trebuie să te bucuri de iarnă. Ce fain ar fi să ne bucurăm și noi așa de iarnă. Eu aș putea să dau skip. Da. Și eu aș putea să dau skip la iarnă. Sau cel puțin să, după Revelion, bam, să vină direct primăvara. O să ne uităm la chestii unde nici nu existai tu, nu? Când eram eu ca tine. Că voi să vă uitați la toate videourile ale noastre pentru că sunt foarte faine. Acum o să facem încă un video nou. Da. Dar ce reclamă nu știu, face ați observat că Amza a devenit vlogger? Ați observat? Da, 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 deci în ultimele două videouri el zice că da, să dați likes, așa că eu am nu știu ce. Dar el ne pune să filmăm și da, spune... el acum zice, mami, pornește camera să zic eu ceva. Bun, deci în vlogul de astăzi o să vă arătăm niște filmări pe care nu le-ați mai văzut niciodată, în care Melissa era foarte mică, cred că de seamă cu Amza. Pe vremuri. Pe vremuri, păi deja a trecut timpul, poți să spui că e pe vremuri. Dar eu când îi zic lui de acum 10 ani și zic că pe vremuri, face, dar ce pe vremuri, Melissa, că e recent? Păi știu, eu am vorbit după cum vorbiți voi pe vremuri. Sau și din copilăria lui când îmi zicea că ziceam că pe vremuri, pe vremea ta, ziceam și eu, ce pe vremea mea, că încă e vremea mea. Părinții știu ce vorbesc. Da. Acum să combinăm cu focusat. Bun, încă de la început vreau să dăm un shout-out de mulțumire prietenilor noștri de la Focusat, televiziune oriunde acasă în România sau în Europa, pe tabletă, pe televizor, pe computer, pe unde vreți voi. Astăzi vreau să vorbim puțin despre VOD, adică Video On Demand, librăria cu foarte mult content de toate felurile, documentare, seriale, filme artistice, cooking show-uri de exemplu, sau desene animate. Ceva la ce ne uităm mereu este Frații Creat, este un show de pe Minimax, deci luam za și mie și lui Scarlett ne place foarte, foarte tare. Și mă bucur că l-avem aici oricând, de obicei era la televizor și trebuia să fie ora potrivită să ne uităm pe Minimax. Aici l-avem oricând, îi dăm play, pauză. Pe distanțe lungi, dar inutile la cățărat. Eu mă uit la chestii legate de Africa, încă am gândul și inima acolo. Da, sunt niște documentare National Geographic, este un documentar care chiar se numește Africa Extraordinară, e super. Găsești content pentru orice vârstă. Eu prefer în general filmele inspirate din fapte reale, alea îmi plac, Paul e cu documentarele, dar în general, pentru că e vremea asta așa în care se întunecă mai repede seara, ne place să ne punem mai repede în pat și odată la ceva timp să ne punem câte un film așa de relaxare noi doi. Ne-am și dus videoproiectorul în dormitor. Dacă vrei să ai și tu Focusat acasă 7 zile gratuit, este super simplu, intri în App Store sau Google Play, mergi pe televizor, în funcție de ce televizor ai, descarci aplicația și ai 7 zile acces gratuit. Poți să te abonezi o singură lună, dacă vrei să întrerupi contractul, întrerupi. Și după cum ziceam și mulți ne-ați dat aprecieri că v-am zis, cei din străinătate, că v-am zis despre Focusat, aveți acces la toată televiziunea din România, chiar dacă ești în străinătate, plus toată librăria asta de content din VOD. Mie îmi plac filmele astea din categoria de familie, sunt foarte faine. Ce e asta? E cu niște câini, cu un scaun de Crăciun. Uite, a Golden Christmas. Încă o dată, shout-out, Focusat! Vedeți că vă las în descriere un link unde puteți să mergeți direct să descărcați și voi aplicația Focusat, 7 zile gratuit. Hai să mergem să ne întoarcem în timp cu vreo 7 ani, 6 ani, 5 ani, mai mult, 9 ani, ceva de genul. Împreună cu Frații Crab o să-l vezi pe Focusat! Da, să nu o să pui
Nu, nicăieri, pentru noi, să avem amintire cum ne uitam la celelalte videouri. L-a pus pe blog. Da. Și te ceară în el. Ce mâncai acolo, Scarlett? Agresiv. Bacon nefăcut, doar un pic prăjit așa. Da. Aici Scarlett deja crescuse mai mare și descoperise gătitul, da? Dar hai să mergem puțin mai departe, când era mai mică. Cam câți ani avea aici, Sara? Cred că vreo 3, nu? Da, 3 ani. Vreo 3. Da. Aici era mare compozitoare Scarlett, compunea cântece singură. Dumnezeu e în cerul nostru și ne iubim, ne iubim cu Dumnezeul nostru. Ce frumos! Ce scumpă era. Ziua frumoasă și pa, pa! Cânta despre vremea frumoasă de afară. Deci nu știu dacă știi despre Scarlett. Scarlett a fost foarte bolnăvioară când era mică. La vârsta de 1 an de zile am aflat că are intoleranță la lactoză. Până la 1 an de zile am fost la absolut toți medicii. Tot răcea, imunitatea ei era la pământ. Din răceală în răceală a făcut pneumonie, rotavirus, toți virusii îi lua. Când am aflat, deja stomacelul ei era super praf. Nu mai absorbea nicio vitamină și slăbise foarte, foarte tare. Iar aici era deja pe regim, începuse să pună ceva cărniță pe ea, dar tot era, a rămas mirav așa. Hai, să dăm start. Da. Tu ești șasobel! Dar nu exageră. Hai, luați-vă sucul. Știi ce făceam? Deci eu lucram pe acasă diferite chestii și le mai luam cu mine pe la magazin și asta era într-un magazin unde tot timpul când mergeam acolo le cumpăram un pahar de suc de portocale. Da, de încă facem asta. Încă facem Da, asta. exact. Hai. Fiți atenți aici. Sca, cât face 0 plus 0? Amza, cât face 0 plus 0? 0. Doi. De ce? Pentru că este 2 de 0. Adică un 0 și... Doamne, de ce 2 face? Face 0. Păi sunt 2 de 0. Un 0 și cu un 0 cât? Dar nu învăța prost. Răspunsul tău era corect. Era corect, da? e corect, e corect. Dar ea a avut o altă perspectivă. Doamne! Ce limba e? Sunt manele, tata? Un fel. Sunt manele în portugheză. E același ritm ca la manele, dar e din portugheză. Dar vezi ce dansează Scarlett pe muzică portugheză. Întotdeauna e Urât? Dar nu sunt manele, mami. Nu sunt manele. El știe că manelele nu sunt bune, de asta zice urât. Cât aveai aici? Asta 5 era... anișori? Asta e a doua oară când și-a rupt mâna. Prima dată. Nu, Prima dată? aia când Prima a dată rupt-o grav. la 5 Da? ani. Prima dată? Când și-a rupt mânuța, 5 sau 6. De ce și rup mâna? Ce contează? Că așa vrut. Și am vrut să mă duc asta. Uite, aveai unghiile făcute, Melissa. De ce și rup Melissa înainte pe vremea aia mâna? Pe vremea aia. Vremea aia. Pe vremea îmi zice mie, tu! Eram în mall în București, Da. în Băneasa, Da. și a vrut să se dea jos din cărucior. Și când s-a dat jos din cărucior, a alunecat cumva, a pus mâinile și puf, s-a rupt. De pe și loc chiar, drept și-a rupt. pe loc drept. Și chiar aici s-a făcut rană, cum s-a rupt osul, a fost complicat. Noi imaginează-ți noaptea prin București, să căutăm spital, să... Wow! Da. Nu știu dacă voi știți, dar noi am locuit în București 3 ani, nu? 3 ani. Una, încă una, încă una, încă una. Creveți. Ce faceți tu? Vă bateți pe știință? Deci încă mai fac chestia asta. Când cumpărăm creveți din ăștia la bucată, Da. Sau când fiecare împărțim. crevete se împarte. Orice împărțim trebuie să fie egal, nici și o picătură mai mult, nici nimic. Aici vorbește în engleză. Unde ai găsit videourile astea? Toate ființele fac lecții cu pizza. Ce să fac? Scarlett!
De ce mai Și eu țin minte aici, mamă, țin minte cât am mers pe jos. Am mers la cules de afine. Eram undeva în Sibiu. Știți ce avea? Avea o colecție de rochițe. Da. Toate felurile din desene. Dar ce grațioasă e, ia uite. Stai să vezi că face o fază. Ia uite acum. Oh, m-a lăsat-o jos, că am curcat. Dar cât păr aveai, Scarlett. Deci ăla era tot părul ei. Încă mai am un pic. Ce voce aveai? Un pic aici, că mi s-a dus. Auzi, cred că aici eram plecată de acasă și făceați voi ce voiați pe acolo prin baie. Deci... Aici în casă, casa asta este fix casa în care locuim și acum, doar că așa arăta înainte. Da, erau alte culori. Avem tapet pe pereți. Da, și după aia am dat rigipsul jos și am scos la iveală pereți de cărămidă și... Da. Care aveam cucui? Niciodată nu știi pentru că tu o să nești un bebe care o să fie comic și care o să fie dansator. Tati, te iubesc! Știi ce mi-ai zis de fapt? Tu mi-ai spus că niciodată nu aș fi crezut că o să am un bebeluș așa mic care o să fie dansator. Și comic. Da, tu și comic. Ia, s-a descris pe ea. Mă comportam. De cine credeam eu că sunt? Eu credeam că sunt mare. Țin minte asta. Melissa, lasă-mă să spun ceva. Când o să ai 20 de ani, când și o să te uiți la vârsta pe care o ai acum, o să zici: cine mă credeam? Cum de puteam să gândesc așa? Merge tare, nu? Te ții bine, da? Scarlett, deci tu ai fost cu roller coaster-ul și cu parcul de distracție de mică. Deci, Scarlett avea o pasiune de a se filma în timp ce stătea pe toaletă. Și îmi lua telefonul și găseam câte o filmare surpriză în telefon și iată. Asta face și Amza acum. Și el numai ne trezim că ne lipsește telefonul și după aia vedem videouri de prin baie sau... A ieșit! Ții minte, frate, prima dată când am făcut slime. Prima dată când am făcut slime. Și după aia am fost obsedată, deci... Scuzați cât clipiți puneți, dar tu pui mai mult. Așa, comentai că... Du-te spate pe mine că amestec eu. Da, eu nu vreau să se bage în voce aveai, Nea? Ce coordonatoare erai tu așa? Sora mai mare. Ce faci, Scar? Ăla e fructul interzis. Nu? Aia e cola. Da, mie nu-mi place acum, deci... Uite cum miroase. Să mănânc vânața acolo. Gurița închisă, gata. Gata, nu e voie. Aici trebuie explicații. Miroase bine! Fetele nu au avut voie să bea Coca-Cola până... Când ai băut. Stai așa, stai să continuăm video ca să înțelegeți contextul. N-aveți voie decât când sunteți de 18 ani. Nu 18, 16, te rog. 16, da? Ok, 16. Ok, 16. Încă n-ai voie să bei cola. Deci, n-am vrut să-i lăsăm pe copii să bea cola și Melissa a gustat pentru prima dată cola la 10 ani. Dar le lăsam să miroasă. Știți de unde au aflat ele ce gust are Coca-Cola? Pentru că nu băgaseră nicio moleculă de cola în gură. Gummy bears. De la jeleuri. Din alea de gust de Coca-Cola. Eram, mamă, ce bune, dacă așa de bune sunt astea de jeleuri, mă gândesc cum e sucul ăla. Dar spune-mi, Și acum nu aveți? îți place. Deci vă zic eu că eu țin minte că mă ofticam că Luscare îi dădea cola când ea avea... Cât? Ea avea 7 și eu aveam 10 și dădea și eram, păi dar cum eu am așteptat până la 10 ani și ea are voie acum? Nu, dai că dădeam, numai să guste. Așa, Da, să guste. Da, am fost mai tolerant și acum am să și mai am să are voie să guste Fanta. Deci la 5 ani Nu aveam voie Fanta. Da, nici Fanta, nimic altceva. Și mergeau la zile de nașteri și toți copiii beau și ele nu, dar nu erați triste pe treaba asta. Adică n-am simțit că suferiți că nu beți. Apropo, copiii care se uită la noi, voi la ce vârstă ați început să beți Fanta? Sau nu Fanta, cola de fapt.
Vai, Melissa, ce dans aveai, parcă dansai muzică indiană. Eu țin minte că aici te-am convins să te duci și tu lângă Scarlett să dansezi. Aici eram pe Transfăgărășan și ne-am dus să luăm chiar să avem un picnic. Dar vrem cel mai frumos, cu cel mai frumos view. Un picnic cu view. Era frig, da. Dar țin minte că a fost frig. Și Amza era și el, era bebe mic, erai și tu. Eu încă râd așa. Cu mult o să vedeți ce e super bun. Da, și cu roșia asta. Știi că trebuie să prind mușta asta. Am prins! Wow! O muscă! A fost la grădii azi. Prima zi de grădii, cum a fost? Frumos! Frumos! Ce scump! Melissa, cum a fost prima ta zi de școală azi? Frumos! Dar mâine o să... Aici doar atât a fost filmarea. Nu știu ce s-a întâmplat cu ea. Atât a fost. Da. Ce nu se vedea foarte bine e că pe vremea aia aveam dreadlocks. Deci tu aveai 3 ani. Tu aveai 3 ani acolo și tu 6. Am zis la 5. Ne-am uitat. Uite, o scrie. Știu asta, țin minte. Țin minte că mă gândeam oare să uită vecinii la noi ce... Au! Da. Știu piesa pe dos. Ce scumpă. Tot dansul ăsta e din creativitatea lui Scar. Da. Ea, adică nu învăța nimeni, nu se uita la alții cum dansează, cum simțea ea. Aici jocul ăsta nu știu dacă e chiar de pus pe internet, da? Ia. Mai ține! Mamă, ce distractiv a fost momentul ăsta. Deci era radio cultural cu muzică clasică din aia de orchestră și ele cu un sac de gunoi pe geam. Sunt copilașii lui Drupi. Și ia uite și pe altora. Ia uite, te-a mâncat o felie cu ciocolată. Da. Aici eram în București, da. Mai avem o singură filmare pe care vreau să o vedem. Da, mai avem multe. Noi mai avem multe, dar astăzi vă arătăm doar filmarea de la baby shower-ul lui Amza. Adică a fost o petrecere surpriză pentru mine ca și graviduță, dinainte să se nască Amza. Și toate prietenele au venit fără să știu nimic, tu ai fost complice și toate mă așteptau așa în curte și a fost un moment foarte emoționant, nu mă gândeam o secundă. Dacă vreți să facem și partea a doua cu genul ăsta de video, dar din perioada în care era Amza mic, bebeluș, să vedeți cum îl schimbau fetele pe Amza. Lăsați-ne un like, lăsați-ne și un comentariu și o să-l facem, dar nu știu, să vedem că vă interesează, că dacă o chestie mică să vă zic de aici, de ce mi-amintesc eu din baby shower-ul ăsta este că am fost foarte rănită, că mie nu mi s-a zis de surpriză. Eram, dar ei mă cred copil mic, că nu pot să țin un secret. Și știam că Andra, care este sora lui tata, care e cu un an mai mare decât mine, știa. Și am, vai, deci i-a zis, ea are încredere, are mai mult încredere în ea și nu în mine, cum să nu-mi zică. Atunci ții minte că eram rănită. A fost o greșeală. Și mai țin minte când eu cred că eram aici, dar n-aveam voie să mănânc și n-am mâncat-o. Tu n-aveai voie că aveai intoleranță. Și am plâns, dar nu mai țin, am plâns, Hai să vedem. Se văd picioarele. Cine e aia? Nu știam să reacționez. Nici acum nu știu să reacționez. Cine era aia? Eram șocată, eu sunt mamă. Da. Mi-aș dori să ne mai uităm încă o dată la video-ul ăla cum am născut eu. Dacă vreți să vedeți videoul cum s-a născut Melissa, cum s-a născut Amza, vi le lăsăm în descriere, da? Fără mine. Din păcate, videoul cu Scarlett chiar nu-l mai avem. L-am căutat, nu-l găsim. Uite pe Mel, uite ce mică erai. Uite! Știu piesa! Da, nu știu de niciun, nu știu de unde știu. O tot puneam noi, că îi plăcea lui mami piesa. Te mănânc, deci te mănânc. Și am făcut primul vlog, nu? Gata, aici nu mai avem voie să ne uităm. De ce? Asta este din episodul următor. Mulțumim că te-ai uitat! Până la final!
acesta a fost vlogul de azi. Dacă vrei să facem și partea a doua, nu uita să ne lași un like, lasă-ne și un comentariu ca să vedem că îl apreciați, că atunci o să stăm și să căutăm și celelalte videouri care sunt din perioada în care era Hamza Mititel. Mulțumim că te-ai uitat până la final. Pa!